descurcați. Sin City wasn't made for you. Angels like you. Sin City wasn't made for you. Angels like you. Oh, you know it. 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 Salutare fan, salut Marius. Salut Matrix. Pot veni cu voi la squad? Nu știu. Păi stai să văd ce fac cu squadul meu, că mai întâi mă joc solo la arena. Și când ori intra și ăștia atunci cum. Dacă avem nevoie te anunț. Dar nu cred că avem. Ah, ai venit de la închisoare? Te-ai eliberat ăștia? O intra și Koch, în sfârșit, Când l-am văzut pe Rebelion cu intrat, am zis gata. L-a ținut pe Rebelion de pulă, Coc. Ai, Păi, nu. faci ceva și nu mai rămâne squad cu noi până la turneu, te distrug. Ce, eu? 30, bro, vere. Eu? Al meu îmi dă prima și 200 pe ăla. 200 să mor. Ăsta de 3 ori m-a bătut și toate 3 ori pe care m-a bătut mi-a dat 200 în cap. Dar întreabă-l pe Rebelion ce l-a strigat când îi vedeam două. Nu te închisa, mă, tică, e masistul ăla gay. Dar ei, masistul nu mai merge, copil prost. Te-ai schimbat pe chestia aia nouă de la controller 4. Ce? Stai că nu te-am auzit. Chestia aia de se schimbă toți controllerii pe ea. Linearul, eu sunt deja pe linear. Da, invite-ul Faci gura, mă. live sau? Dar nu te-am Bă, luat. Coc, stai, dai back to hub, mă. Coc, tu cum ești pe joc? Să mor, că nu mai zic. Sebastian, Ah. Acum, calmează-te, copile. ce ghicu? Ah, Mai plângi mult. da, Cerșești invite-uri și vorbești cu mine. Rebelion. Păi nu te văd. Ah, gata. Ia, nu te-am. Ui, nu-mi place schimbul. Bă, aveți tot click-ul. Ești un prost. Dar mi s-a stricat PC-ul și nu l-am putut lua. Că l-avea și Panduligion, dobitoc ești, mă, copil. Ăsta-mi vorbește tot pe lângă. Ne jucăm pe Alumarto, vă zic de acum pe Alumarto. Ce faci Rebelion de vorbești singur? Are prieteni, imaginați. Ah, dar de ce? O să până la tine nu mai apare în dreapta că faci Caru, Pacheru și încă unul. Îți abonă la tine, am și cloțopeni. Vere, intrați pe mapă, haideți. Și nu mi-apare cu fașile, mi-apare doar Pacheru, Bă, Coc. unul și Caru. Coca s-au băgat meniurile noi la KFC să-mi bag pula, ce bun e sandwich-ul ăla nou. Ce, poate ieși la mine, cred să vezi. Eu pe ce timp trebuie să mă mut? Cu cine joc? Ah, e de solo? Nu, că jucăm PPA. Bă, să-mi bag pula, ce bun e sandwich-ul ăla, Doamne ajută-mă. Doar din ăla mănânc. Îmi iau dă box-ul nou, știi cu ce? E cu 3 chili bites, 3 chili bites, așa. Așa și cu un sandwich. Doamne, ce transpiră Rebelion! Să mor! Ăsta e Panduligion. Salut, viața. Salut, viața. Numai el are așa 0 ping. Și eu îi dau 45 în cap. Știu. Bă, de-aia atât de bun sandwich-ul ăla, dă-te morți. Potolit, culcat. Yellow. Știu.
Mi-am dat Bă, dar crack, mi-a ce activ. jucăm noi, bă, Patrick? Ce? Noi jucăm cu Click și ăștia doi joacă cu Nigărița. Cu ce? Cu Nigărița. Oh, viața mea. Dar ce, s-a scos aim assist-ul de pe controller? Bere, dar eu oricum știu să trag și fără ei. Nu o să, nu mi-a tras spam, mă pici pe lume. Mi-am băgat la Pandulige în meciul ăsta hituri de are. Anormal, bro. Bere, dar Pandulige nu trage! Eu nu știu ce să zic de Patrick ăsta. Ce? Nu știu ce să zic de Patrick ăsta. Păi da, știu, e cel mai bun din echipă, dar nu vreau să mă laud, sunt model. Oh, dar vai, rebelion! Am crezut că da. Bă, fă-ți gura, mă, el era hit de 200. Bă, dar doamne, ferește, atât de... S-a jucat până mor. Doamne, nu mă mai joc. Mă duc să-mi prin back-ul, bă, M-a întrebat ăsta, Butuc, dacă joc cu el și cru. Bă, golanule. Doamne, ce copil! Dar minti gen e fain că strălucește în nu, dar are un prieten și de ăla. Mi-a dat Panduligion o bucată, mă potolit. Coc, dacă vrei un pic, lasă că el îl vinde cu 2 de ani să îmi lasă. Dacă e să iei cu... Bă, eu s-ar putea să-l iau. Dar cine? Acum îl cheamă africanul pe al meu. Pe cine? Pe unul, căci că dă-i bă dracu și hai să văd. E cu mine în box. Mă piși pe tine, Coc. Ah, scrum. Trebuie numai scauna cu ăsta aici. Doamne, nu da tot compește. Ba da. Ce pickaxe-uri ai, rebelion? Uite-te la copil. Ala mie nu-i copilul. Știi că îmi zice scrum, bă, dacă îl convins pe Rebelion joci. Păi și Ani, hai că-l convins, dar... Nu, cât noroc! Scrum. Eu știu că sunt bun, dar pula mea, ma, ce am dat la puțoi.
Mi-a dat un pic. Și tu? Dar Patrick e. Nu mai trebuie să zic cum e? Am înțeles. Bine, stau amândoi la replay, nu mai are rost să mă joc. Băi, viața mea, ce faci? Hai, că mai aveam viață. Dar mă enervează chesturile astea, băga-mi aș pula în ele. Știu. Deschideți-le. Deschideți-le. Deschideți chesturile în pula mea, că mă... Salut, Maria. Nu știu, bine, Braca. Așa le-am deschis tot. Stai că mai am eu la mine. Deci, Vine un prost și mă omoară. bă, nu mai omorât scrisorile. Bă, dacă ești prost... Ăsta-i prost, ăsta-i cel mai prost copil. A, ce băie, să deschizi chestul, sunt deschise, gata. Gata, am deschis. E un copil mai prost decât ăsta, n-am văzut viața. Ce vrei, mă, tu? 72. Dacă vorbești de cop plus 1. De amândoi, și de rebelion și de foc. Că mică. Mamă, bro, să era în engleză. Ce? Tot, m-a întrebat dacă spune. De am văzut 5-7, normal. Am tras asta. Doamne, cât de slab ești, că mi-ai luat kill-ul. Așa, slabule, așa merit. Rup tastatura, nu știu, bra. Nu, rup, doar 3 laguri. Am înțeles. Și acum vine Panduligion. Îmi scrie Pantera, ai squad. Mie îmi scrie Pantera. Da, normal că mi-au tăpat. Dar pusoiul e low și tot în mine tai. Dați-mi dusul, mătică, ți-am dat 170. Bă, eu nu l-au pe cop. Erai zis așa pe mătiță. Pare de mai în game. Fetele toți michi-bichi. Și eu mă duceam în spatele lor. Bă, de nu l-au pe coc. Dar eu eram fix în Dă-mă spatele mai lor. tare. Să mă dea mai tare. Mamă, în ce te auzi, bă, coc? Eu nu te auzi până acum deloc. Bă, acum deschideți toate chestile. Nu deschideți toate chestile. Gata. Și eu imediat. Rebelion, dacă iar vii să mă mor, să... Păi dacă deschizi greu. Bă, Rebe, nu, eu-i dau tagul lui Rebelion. Nu vezi cu mine. Oh, nu mai înțeleg nimic. Vezi dacă vii să-mi dai și mie. Ah! 104 Na, copile, na. Dar băi, tu cum
tu la fel. Nu dacă le copil prost. Ce ți-a făcut-o copil? Putoiul și-a luat-o toată din after party și am dat 200. I-am dat asta după 300. Tu te înghiți un mătii de pe... E un HP! Dacă-l bat chiar ești bun. Iar am un kill! Tatule, ești slab, nu mai încerca. Hai să-mi trage, fan. Hai că nu se mai El 13 coc. Încerc să-i dau... da, bă, Fox, tu nu erai low. Uite, îi bate Patrick pe toți. Era 13 coc. Hai, eu m-am dus. Ce face asta al meu pe el? Mamă. Ia te parcă din toată direcția. Că s-a picat pe el, s-a picat pe el. Ce faci, mă, Coc? Unde mergi? Băi, că i-a dat 300, hai să se hai, vii că am joace, n-are. Da, vin. Stai că nu mai am materiale, Coc. Dar de ce construiești cu metal în pula mea? Nu știu. Construiești cu lemn. Băi, mă pic pe Patrick. Și Patrick să vină. Uite-l pe ăla, coaie. Nu i-a putut. Asta e râs, bă. Te râde mortul de foame, știi, soiul pulii mele. Da, uite-te, coaie, va pula în controllerul tău! Da, eram calculator. Eu joc de pe calculator, mă. Am crezut că dă bău de fapt. Nu i-am dat, eu l-am învățat pe rebelion să facă. Da, da. Da, asta ți-am dat un glonț în cap că-am potolit la culcare, rebelion. Asta era problema. Doamne. Și și-a luat-o prostul. Salut, Deci, Coc. n-a vrut Coco să vină, bă, Coco. Nu, și da, o fost și cred că e dat la cineva mesaj. Ce ai făcut, Patrick? Taci, că ți-am dat 90 în cap. Era mal. Acum ai lăsat 3 HP. Bă, copilul mor de foame. Hai. Hai că tot eu mor de foame, că n-ai Vorbea Coc. Am crezut că-i... Dacă te bag... Eu credeam că l-ai Patrick. M-am Dacă bătut aveam cu un 100 încărcător HP, de aremă, ce serios. De ce s-a scos aim assist-ul? Pentru că s-a plâns prostul de tifiu de el. Dar eu oricum știu să trag și fără aim assist, deci... Dar gen acum nu mi se pare balance jocul așa fără aim assist. Ce? Nu mi se pare balance jocul, zic. Bă, pentru controlorii care au... Păi pentru Profit. controller, zic. Nu, gen că îs două tipuri de player de controller acum. Ăia care încă spamează L2. Bă, gura mă, Adică... nu mă bate prin scară. Adică handicapații care deja sunt obișnuiți. Exact, și sunt playerii care au realizat că pot să tragă și fără L2, că n-au nevoie de L2 ca să știe să tragă. Dar mie îmi place să spamez L2 chiar dacă nu sunt. Eu nu mai Da, eu spamez de 2 uite nu controller. Ba, What? Bă, al meu trece prin build-uri, mi-a mâncat-o. Stai, mă, te-ai. Am distrus copilul. mă, știi că vine ăla. Bă, Nu e aia mea. Uite-mi că fac religion. da, bă, chiar mă, Deci eu nu cred că mă bate pe tine. Bă! Uite-și planul.
Alo. Gata, mă, veni. Ce? Pe cine? No, uite-te la... La mâle. Deci ești așa de... Băieți, trebuie să fac un anunț. Ia zi. Bă, ai zis că trebuie să fac... Hai să mai stăm. Aoleu, Buciu! Cum au fost gloanțele Rebelion? Sunt bune? Eu am uitat să-mi iau arme, stai puțin. Da, uite-l cu Ce gust au gloanțele Rebelion? Te pus aia de cred. Da, tot după Rebelion.
Hai să dăm toți după Rebelion, adevărat. Hai să mai dăm după Rebelion dacă e ceva. Acum dăm după Patrick pe Pandolition. Nu! Dai după Nu. Bă, ăsta ți eu în pizda, Ah, mă. bine, bine, stai. Acolo e Rebelion, băi, idioților. Nu mai da prostule că e Rebelion. Dați după Patrick de la morții lui. Așa, da. Bă, dar nu Mă mă prind faci pe mă, tine. Rebelion. Eu sunt aici, hai să intrăm. Mă... Toți pe coc acum, toți pe coc. Toți pe coc dăm, toți pe coc. Dar mă încurcă censurile. Bă, ăla nu-i coc, ăla e Pandolition, de ce dai după Pandolition? Vrei să stau două pedale? Eu nici nu m-am spămat, dar pai mei dau după. Mai avea una spre... Na, copil, uite copil. Prost! Ce distro și-a luat coc. Ce gay prost, cum o ieși. Stai mă, prostule. Stai conc, din păcate. Pandu, hai pe Pandu, pe Pandu, pe Pandu. Bă, dar... Acum cât Dar îți nu mai spre... construi din Cât metal, îți Ce spre... mâini prost ai ești. mei nu mai construi din metal. Că vă Mâini prost. ca pe masa lui Coc care se fute cu șeful. Ce? 100. Clef, Spider. La pickaxe. Hai că nu să fac una puțoiul lângă mine. Ori are coc noroc, ori nu facem noi. Dar lasă-mă în pace! Al meu și-a mutat ținta pe mine 2 carte de direct. Așa, rebelion în sfârșit. Au murit. Cam eu stătea doar să trăgea după. Hai că doar pe tine. Eu mi-e place să spam de el 2, dar nu știu. Ai apucătură, ai apucătură. Știi că ai apucătură popă, că ești cu papă în spate. Dar nu știu. Dar n-am făcut să, gen, nu știu ca 200. Cred că nu mai e ca 200. Merge să mă fac eu. Nu mere! Sol, Nu-mi Nu, iere. nu mai merge să Sol dai cel. 200. Dar eu asta fac mine bun. Nu! Mi-am dat 108! Ești prost, ai dat 108. Ah, mi-a dat 108! Ai, ia! Ia, da, de cop, ia. Ăla, cine vă? Sau una lângă mine, bă, Coc. Dar eu pe care... Dar stai, te-ai spawnat lângă mine. Eram ocupat să o duc cu bătaie. Băi, copil prost. Dați-vă spawnat puțoi și mergeam după ei. Eu mă gândeam dacă să râd acum, dar dă-i dacă râdeam. Nu, apă mă piși pe tine, Dar nu coc. mai merge să dai 200. Păi da, dar dacă nu trage copilul ăsta prost de la spate. Dar eu veneam. Dar ce venea puțoiul de la morții.
Băi, frate. Bafta turnă, mersi bro, Marmelin. 7. Marmelin, apropo chiar că astăzi nu am putut să vorbesc cu tine. Îți dau plăciție, hai. Să-mi zici și mie când faci rost de Mintex-urile. Mersi, man. Am glumit, Pandolizion. Prea târziu. Eu vreau să editez la meditat și să meditat. Dau 36 în cap, așa ceva nu. Unde ești, mă? Aha, am pus. Îți dau mesaj, ok, salut, Fancy. Sună. Bine ai venit, bro, pe canal. I-am dat 4. Băi, e posibil să dai 63 în cap cu pampu? E posibil să dai 45 în cap cu pampul? Să dai 27. E posibil să taci și să nu mai fii prost pentru un moment? Nu. Chiar nu. Încearcă să faci un efort. Mai bine. Nu puteți să acum păziți să faci un efort. 4 Intră game. Hai că da, tu ești ăla. Nu ai penetrat. Hai să 4 Rebelion, Da. faci live și la turneu? Dacă am lag, nu. Nu, dacă nu faci live. What? Ce cu ping-ul tău, bro? Cât ping ai? 26, am prea mare. Am 25. Se dusă Patrick, 1. Bă, da, 4 bă, da. Ce? Ce-ai zis, mă? Dacă fac două cozale... Hai, străi cap cu pampul. Înțeles. Așa joacă Patrick, bravo că ești bun. Stai acolo în box, ascuns. M-am jucat la sunet. Pula, pula, pula. Că ne să pula. Salut, Lan! V-a fost dor de mine? Nu linge ca ne-i Uite-l pe Panda. Bap, bap, bap. Bap, Dang, dang, digidi, dang, dang. Ding, ding, ding. Am lovit. bă, dar voi îmi dați target! Nu, ce ai? Nu dă. Hai că se băteau! Ma. Nu-ți dăm target, ne place cum arăți. Da, ne place cum rați. Dang, dang, digidi, dang, dang. Ding, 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 ding. Să-mi pe nemâncat. Shut up. Ala. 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 Ding, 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 ding. Ați uitat aici jos. Cocare două Băi, pe Patrick nu mă știu să-l bat, da pe ea de la... Da, Patrick, ești mai bun, mă. A vorbit. Hai să nu mai jucăm pe mapa, să m-am plictisit de ea. câștigă Și că o câștiga Coc. o câștigat. O câștigat și Da, prostă, ai Coc. făcut kill-uri cam până și vorbești de mine. Eu fac în total vreo 30-40. Să mă băieți, ce faceți, mă? Turneul începe în 10 minute, ești idiot? Da, dați back to hub să jucăm niște DVD-uri. Eu sunt cu Pandolisian. Mi-am dat lift creativ. Am.
Hai să ne jucăm un meci la IT ca să-mi repede. Făcăm mai bine un squad, mă. Bă, tu taci, bă, te-am întrebat ceva? Bă, da, tu ești prost. Ați văzut clipul meu? Hai că n-au oameni, hai să ne jucăm atunci la... Ați văzut clipul meu cum a murit? Da, bă, l-am văzut. Păi dacă ești bot. Dar uite-te cum a murit la 4000 de puncte. La 1 Coc e foarte prost. Bă, bine că recunoști. Măcar ai voință și recunoști. Da, uite-te. Deci cât de prost pot să fiu? Știu. Fără mișto. Știu că ești. Pretin că și-o dat arbigi în gură, dar nu știu de ce. Ba, asta a făcut. Prostul pământului! Doamne! Uite-te că aveam Erai 1 pe 1? Da, Ești prost? aveam 7 kg. Bravo. Prostul pământului. Deci eu copil mai prost ca tine n-am văzut. Mamă, Coc, ești de acolo Nu din cred că ala. există un copil mai prost ca tine. Și avea și rochet legendar. Mai bine, să dăm mai multe meci singur. Nu cred că există un prost mai mare ca tine. Mandolizen, ești de acord cu mine? Ce da? Pandul și cu Există un prost mai mare decât Coc? Nu. Mă refer și la înălțime și la nivelul de IQ. Ei, Păi nu. Coc are 0,20. Bă, 1 metru și un sfârcă. Vezi? Adică 1 metru și 2 centimetri. Mă, gai, ca 2. Hai, hai, dai Mă duc să văd dacă mi-a venit pizza, bă, bă. 1 metru 0,5. 0,2. Dacă i-a venit pizza, ne pișăm cu ea, bine? Taci din gură. Bă, râ. Te-am auzit, taci. De la 9 p.m. la 12 a.m. Ce se primește din turnul ăsta? Că nu fi atent. Știi ce se primește? Un banner. Un banner. Da. Mare premiu, bro. Experiența. Mare premiu. O să-mi iau dominatorul. 800 Dar ce loc am luat, mă? N-aveți gol. Bă, hai că închid și eu live, mă, că după îmi face lag. Ne auzim, mă, băieți, și o să vă zic după, gen, pe comunitate, rezultatul pe care îl primim. Paftă, bro.